Bună, dragii mei, bine ați revenit, bine ați venit dacă sunteți aici pentru prima dată. Eu sunt Meme. Sunt cea care în fiecare zi sau ori de câte ori are ocazia vă amintește cât de minunați sunteți. Da, sunteți toți minunați, puternici, fiecare dintre voi este important în egală măsură. Să fiți iubiți și să fiți sănătoși. Haideți să vedem împreună care sunt mesajele din acest moment prezent, pentru care vă rog totuși să țineți cont că s-ar putea să nu rezoneze cu voi toți. Suntem unici, originali, diferiți și acest lucru ne dă o perspectivă diferită. Poate nu rezonați. Dacă rezonați, mă bucur mult de tot. Dacă mesajul vă ajută. Dacă nu rezonați, atunci treceți peste. Mergeți mai departe. Mergeți acolo unde sufletul vă cheamă. Mesajele pentru astăzi sunt, s-a întors un prim mesaj, moderație, echilibru, cumpătare, iată are cifra 14 ca și cumpătarea. Avem așa, culoarea roșu care vorbește despre bază, despre relația noastră la bază și are un fond verde care vorbește despre iubire. Să ne liniștim un pic și să fim obiectivi, aș putea spune. Cumpătarea vorbește despre a fi obiectiv și diplomat, despre a avea un nivel de empatie normal și despre a ne pune și în locul celuilalt. Cine știe, poate ajută. Aici avem vindecare. Vindecare. Să avem grijă la tot ce rostim. Tot ce rostim noi trebuie să fie în acord și cu ceea ce ne dorim. Avem cifra 6, 6, 6, care înseamnă armonie. Nu este un însemn malefic, stați liniștiți. 6 este cifra omului în armonie și 9 întors este divinitatea. O vindecare. Culoarea albastru este corespondentă ceacrei gâtului, adică ceea ce noi spunem se manifestă. Știți cum funcționează legea atracției? Noi primim ceea ce suntem, nu ceea ce ne dorim. În sensul că dacă noi suntem triști, degeaba spunem, vreau vrute și nevrute, pentru că nu suntem în acord cu ceea ce suntem, cu ceea ce emitem. Pentru a manifesta ce ne dorim noi în viața noastră, trebuie să fim în acord așa. Corp fizic, minte și suflet. Totul să fie aliniat. O vindecare. Deci, posibil unii dintre voi să aveți un regim alimentar, să fiți la o dietă sau să fiți nevoiți ca pentru vindecarea voastră, ca pentru armonia corpului vostru să țineți un regim alimentar. Ceva ce are legătură cu glanda tiroidă, să știți, sau cu sistemul endocrin. A mai ieșit un mesaj. Mediul înconjurător, casa. Și iată un alt verde mai deschis, adică ceva ce se ușurează. Pentru unii dintre voi mesajul este pe cât se poate de simplu. Lăsați-o mai ușor cu treburile casnice, pentru că sunteți cumva într-o ușoară stare de convalescență, posibil unii dintre voi, și nu v-ați face decât foarte rău dacă ați da buzna în treburile casnice. Pentru alții dintre voi aveți nevoie de ordine la nivel de gânduri și de afirmație pe care le faceți, pentru că afirmațiile voastre creează mediul în care trăiți. Și din nou 6. Iubire. Tratați cu iubire tot ce vine către voi zilele acestea, tratați cu iubire absolut tot ceea ce ține de corpul vostru fizic, tratați cu iubire oamenii din jurul vostru și tratați-vă cu iubire pe voi înșivă. Pentru că aici am doar chakra inimii prezentă, chakra de bază, vedeți ce aveți în subconștient, de ce faceți anumite afirmații, empatie, gândiți-vă bine la ce spuneți pentru că vă creează mediul în care trăiți și vindecați-vă prin iubire. Fiți buni în cuvânt, fiți buni în simțire. Sigur e un sens, sigur e un sens.
Ametistul, transformare, încredere. Aici personajul acesta este dezbrăcat, are deopotrivă luna și soarele, care înseamnă armonie. Da? Avem cifra 6 pe masă, foarte puternică, cifra omului, cifra armoniei, armoniei divine, care spune: sunt vulnerabil, dar accept, asta sunt. Acceptați-vă așa cum sunteți. Nu vă mai considerați vinovați dacă aș fi mai bun, dacă aș fi mai slab, dacă aș fi mai la stânga, mai la dreapta. Sunteți supereroi în pielea voastră. Nu trebuia să fiți altfel. Dacă trebuia să fiți altfel, vă nășteați altfel. Vă nășteați altcineva. Sunteți exact cine trebuie să fiți. Și aici cineva se gândește la voi. Un gând plin de iubire și liniște, armonie, serendipitate. Nu știu dacă există cuvântul ăsta în română, dar el există în engleză. Armonie, beatitudine poate fi în română. Fie este necesar ca voi, dragii mei, să vă gândiți la voi înși, fie aici cineva chiar se gândește la voi. Hai să le încadrăm aici frumos, ca să le avem prezente în citire. Gata, gata, gata. Foarte frumos. Pentru sufletele voastre minunate, să vedem ce ne apare în relație. Pe planul material și pe planul emoțional. În relație avem 10 de spade. Avem diavolul și avem 4 de spade. Pauză. Cineva ia o pauză de la toxicitate. Cineva a ajuns la final. Cineva s-a săturat și spune gata. Gata. Efectiv gata. Aici 4 de spade spune moderație, vindecare, iubire. Exact asta înseamnă 4 de spade. Recuperare, vindecare, odihnă. Diavolul înseamnă control, înseamnă atașament și 10 de spade înseamnă am ținut prea mult cu dinții de relație, am ținut prea mult cu dinții de situație, mi-a păsat prea mult de ceva anume. Vedem acum de cine sau de ce. 10 de spade. De ce este 10 de spade aici? Din nou, diavolul. Am rămas cu gândul la tine și gândul la tine m-a epuizat. Am rămas în urmă și regret. Aveți un regret. Regele de spade. Cineva v-a tratat la nivel de cuvânt, v-a vorbit urât. Ați avut aici o dispută cu cineva care v-a tratat urât. A vorbit rece și nepăsător. Există și posibilitatea să fi existat agresiune, da, verbală, cuvinte spuse urât. Și roata, închid ceva ce nu mai funcționează, dar roata este roata destinului, întâmplările pe care le-ați traversat astăzi, în momentul în care dați click, sau starea pe care o aveți voi interioară astăzi este una de, băi, m-am săturat, gata, vreau altceva, vreau să mă simt bine, vreau să-mi pese de mine, dar aveți aici gândul, reconectarea la relația pe care poate o aveți sau în acest moment prezent, menționez asta, este cea de diavol. Vă macină ceva,
vă macină, e o mică urmă de orgoliu aici, o durere, dacă aș putea ți-aș arăta eu ție. Este o stare, lăsați-o să treacă, pajul de bâte. Aici avem o comunicare pasională. Avem un mesaj cu pasiune sau avem o oportunitate să facem cu pasiune ceva. Să începem să lucrăm la ceva cu pasiune. 7 de spade. Să nu ne mai sabotăm. Curaj să ies din conjunctura asta nefavorabilă mie astăzi. Cred că aveți de-a face sau ați avut de-a face cu cineva care posibil să fi fost la rândul într-o pasă proastă sau să fi avut un sens al atașamentului acesta toxic față de ceva anume și să vă fi tratat urât. Și aici avem regina de monede. Asta înseamnă am grijă de mine. Asta înseamnă am grijă de mine. Asta înseamnă sunt ferm, știu cine sunt, mă iubesc pe mine, tu poți să spui ce vrei tu, tu poți să spui absolut tot ceea ce îți dorești, că la mine nu ajunge. 4 de cupe, exact cum spuneam, că la mine nu ajunge. Deci, dragii mei, aici la nivel de relații, fix astăzi, pentru că eu fac citirile dese, le-ați văzut, în acest moment când vorbim, vă întâmpină așa o stare de moderație. Cumva, cred că aveți un moment de luciditate așa major, cu sens de revelație, în care spuneți, măi, dar de ce mă tot frământ eu pentru relația asta sau într-o anumită privință? Și atunci vă hotărâți cumva să reparați în starea voastră interioară acest sentiment și să vă adaptați cumva situației și mediului. Este necesar, ca să scăpați de energia toxică a diavolului, să emiteți iubire. Vă gândiți la relație cu iubire, dar când ajungeți acolo în conjunctura voastră, se reiau din trecut niște stări joase, ușor toxice, care înseamnă fie vă conectați la discuțiile pe care le-ați avut, fie la certurile pe care le-ați avut. Și atunci trebuie să închideți această vibrație. S-a confirmat 10 de spade cu diavolul. Deci 10 de spade înseamnă o finalitate. Trebuie să schimbați gândurile cu legătură la această, în legătură cu această persoană, da? Schimbați-vă un pic gândurile și emiteți gânduri din acestea de a m-am hotărât să fac ceva bun pentru mine. Pentru că vă aliniați atunci la energia damei de monede, care este una practică și pragmatică și chiar dacă vă veți gândi la cineva, se va întoarce către voi iubire, nu energia diavolului care este toxică. Iată, și regele de monede. Se întoarce către voi același tip de energie ca și voi. Ce înseamnă asta? Ce spun, aia primesc. Dacă eu mă gândesc la cineva cu care poate relația mea nu a funcționat bine și spun să-l ia mama lui Papuc, cum ar veni, pe acest om, aia se întoarce înapoi. Se creează un efect de oglindă, uitați așa, și reflectă înapoi către mine să te ia mama lui Papuc și vă ia pe voi, înțelegeți? Nu pe ei. Pentru cei care nu înțeleg expresia mama lui Papuc, când urezi cuiva ceva de rău și se reflectă înapoi către tine energia. Efectul de oglindă înseamnă că primiți înapoi exact ceea ce emiteți. Și aici este foarte important, pentru că dacă emiteți iubire, va veni către voi iubire. Ce-i cu regele ăsta de monede aici? Ia uite. Ia uite ce-i cu regele ăsta de monede aici. O victorie. Judecata. Judecata. Adică o înălțare, o realizare, o reconectare, o posibilă împăcare sau un nou început. Un nou început. Temperați-vă un pic când emiteți niște sentimente care poate chiar sunteți îndreptățiți să le emiteți, dar mai bine trimiteți iubire în loc să trimiteți gânduri rele. Și aici avem mască.
spune că cineva nu și-a arătat adevăratele sentimente pentru voi, că s-a ascuns, că s-a prefăcut și acest lucru posibil pe voi să vă fie afectat. Să fi descoperit că cineva a purtat o mască, poate fi orice fel de relație, da? Că cineva a purtat o mască și n-a fost neapărat sincer cu voi. Și aici avem inelul de logodnă. Parteneriat, angajament, eternitate, completare și uniune. Că cineva din uniunea voastră, da, din relația voastră a avut o mască și ca să-i spargeți masca trebuie să trimiteți înapoi iubire, nu energia, frecvența diavolului. A fost o ciocnire de orgolii foarte mare aici. Ambele persoane foarte puternice, însă unul dintre voi trebuie să intre pe frecvența iubirii pentru a putea să-l întoarcă și pe celălalt și să-l ajute să intre și el pe frecvența iubirii. Bun, trecem la planul material. Regina de spade, cavalerul de monede, 6 de monede. La partea aceasta de plan material, regina de spade este ageră, iute și deșteaptă. Vi se oferă o oportunitate, un proiect, începeți ceva unde veți străluci la nivel intelectual și vă veți culege foarte ușor roadele și meritele. Da? Dacă veți avea nevoie de ajutor, atunci foarte multe mâini vor fi întinse către voi. 6 de monede este o energie stabilă, este probabil un moment pentru voi acum, fix acum, în momentul prezent, în care sclipirea minții voastre vă oferă fie un statut social foarte bun, fie echilibrul de care aveți nevoie. Începeți ceva nou, ajungeți la un premiu, puneți mâna pe un rezultat sau în sfârșit începeți un serviciu care este pe deplin răsplătit. Zece de cupe. Aici veți avea parte de împlinire. Unii dintre voi v-ați cumpărat o casă, vă cumpărați o casă. Da, vă mutați la casă nouă, alții dintre voi clar obțineți un rol nou, pentru unii dintre voi este o provocare să faceți schimbarea, pentru că trebuie să fiți atenți și la alte aspecte decât la voi înșivă. La planul emoțional avem soarele, împăratul și cavalerul de cupe. Iată că dacă voi vă temperați și vă controlați, cum face împăratul. Împăratul ține totul sub control. Nu este nici prea emoțional, nici prea pătimaș. Este așa cumva o energie care poate emana o ușoară aroganță, dar pentru că știe cine este, pentru că are totul sub control. Nu este detașat decât în aparență. Aici avem soarele și cavalerul de cupe. Puteți să întoarceți o decizie, puteți să întoarceți o vibrație, puteți să întoarceți pe cineva care a plecat din viața voastră. Dacă vorbim despre o provocare medicală, atunci rezolvați favorabil ceva ce are legătură cu cap, ochi, migrene. Vreau să văd aici o carte. Au ieșit două, tranziție și liniște. Veți face trecerea de la energia vibrației, de la vibrația diavolului către liniște, către armonia voastră. Veți primi niște vești, dragii mei, sau veți avea niște semne de la univers, niște revelații. Unii dintre voi de la o energie feminină care vine și vă ajută cu o vorbă bună și în urma unei discuții ajungeți la o concluzie că, băi, mai bine văd de viața mea, las tot în spate, uite, ăsta este bagajul, ce e în trecut să rămână în trecut, pentru că iese soarele aici pentru voi și cineva cu o vorbă bună vă este de foarte mare ajutor astăzi. Unii dintre voi puneți bazele unui concediu. Ce mai avem aici? Uite, la relație, abundență.
o energie masculină se schimbă. Avem 13 de la transformare. Cineva din viața voastră este pe o pantă ascendentă vibrațională, adică conștientizează niște greșeli pe care le-a făcut în relație și trece prin niște transformări profunde. Posibil să fie afectată de niște provocări medicale care l-au zguduit, posibil să aibă niște vicii pe care să fie nevoit să le repare sau de care să se ocupe. Cineva trece aici prin niște provocări clar majore. Am auzit cuvântul antenă, nu știu ce legătură poate avea acest cuvânt cu voi, dar s-ar putea ca antena voastră să fie, să primiți un mesaj sau să simțiți o stare, să vă simțiți telepatic. Cineva e la înălțime într-un oraș montan sau doriți să călătoriți așa, nu știu, văd o telegondolă, da? Cum este la munte în acest moment și treceți dintr-o parte în cealaltă, dar urcați prin aer. Asta înseamnă salt mental și aveți o imagine de ansamblu. Când te uiți dintr-un loc înalt, de pe un vârf, da, în jos, ai imaginea de ansamblu și cumva parcă vezi și frumusețea lucrurilor altfel. Iată spânzuratul, o pauză. În acest moment traversați o pauză, este o pauză, este o amânare. Deci diavolul acolo vine pentru voi pentru a da drumul lucrurilor care nu vă servesc, pentru a da drumul tensiunii, pentru a elibera tensiunea cu moderația aici, cu cartea Cumpătarea. Și vine cu bucurie. Aveți bucurie. La nivel de relație vă bucurați, dacă sunteți într-o căsnicie stabilă, atunci pentru voi lucrurile se liniștesc, posibil să aveți o ciocnire de la niște bani cu partenerul vostru. Dacă sunteți singuri, atunci atenție că nu ați dat drumul unei persoane din trecut și de-aia nu se poate manifesta o altă persoană în viața voastră. Iar dacă sunteți separați și doriți să vă împăcați cu persoana iubită, nu așa nu. Nu în modul în care voi vă exprimați acum, nu în modul în care voi gândiți acum, veți reuși să îi atrageți înapoi. Dacă veți reuși, veți atrage același lucru exact cum a rămas, același tip de comportament și presupun că dacă mă urmăriți, înseamnă că ați suferit. Dacă doriți o îmbunătățire aici, este nevoie de elevare, este nevoie să vedeți imaginea de ansamblu, să analizați foarte fin, foarte psihologic, așa, toate aspectele care au avut loc între voi doi. Mai iau o carte aici la partea emoțională. Ia uite, 10 de cupe. Dragii mei, toți cei care mă urmăriți, să știți că aveți reale șanse, să aveți alături de voi o persoană care vă iubește, să fiți împliniți, să aveți relație, să aveți nuntă, că am spus în citirea de luni, de nuntă și oamenii m-au invitat la nuntă. Da, dar dacă voi nu credeți, cum să se întâmple? Clar nu veți rămâne singuri, clar există acolo pentru voi cineva. Uite, cineva care vă iubește vă face cu mâna, uite aici portocaliu, pasiunea, uite roșu, baza mea, înțelegeți cine sunteți, ce iubiți și ce vă stârnește, ce vă pasionează cel mai mult pe lume. Pentru că o luați de la început, 1 și 0 este ca și codul în programare, da? Scriu altceva, alt program. Este o reinventare, o resetare, o noutate aici foarte bună pentru voi. Ca semne astrologice foarte puternic, iată, avem aici Rac și Pești. Avem Scorpionul, avem Taurul foarte puternic, avem Scorpionul foarte puternic, avem Gemeni, de asemenea, avem Berbec, avem Săgetător, avem Balanță, Capricorn foarte puternic, Vărsător, de asemenea. La partea de plan material avem Pești, avem Balanță, Gemeni și Vărsător, dar cel mai bine simt Gemeni aici. Avem Taur și Capricorn și avem Taur. Taur foarte puternic. Iar la partea aceasta de
Stare emoțională, avem leu, avem berbec, avem rac și avem pești. Să vedem și talismanele. Uite, o să iau așa câteva în mână și pun pentru fiecare dintre cărțile acestea la moderație. Ceva semne divine de sus vă temperează, în sensul că dacă vreți să faceți ceva, să scrieți un mesaj, nu știu, vă dați seama că nu mai aveți baterie sau se întrerupe curentul electric, înțelegeți chestii de genul acesta pentru a vă scoate din vibrația diavolului. Tot la moderație avem un pantof care spune fie ai grijă că poți să fii ușor superficial și să te ascunzi în spatele unor lucruri materiale, fie vezi că situația s-ar putea să nu fie atât de dramatică pe cât o percepi tu. Aici, la mediul înconjurător, am chitara, îți poți îmbunătăți singur viața, ești deplin responsabil de siguranța ta și de bunăstarea ta, și coroana. Poți avea un mediu, o viață, o relație, o casă, o familie minunată. Poți, ea ta e pusă deoparte, e dreptul tău prin naștere. Aici, la vindecare, avem o monedă de 1. Este fie un punct, fie o săptămână, sau fie este nevoie de 1, de intenție. 1 este cifra masculină, intenția mea, curajul meu, acțiunea mea. Eu doresc să mă vindec și să mă stabilizez, iată, și să-mi pun bazele. Eu doresc să fiu ancora mea pe lumea asta. Aici, la iubire, am un G și un H. Aici, la vindecare, din nou am un taur. E ceva aici puternic cu sistemul endocrin, cu emoții, cu traume pe partea emoțională, cu valoarea de sine și cu gâtul ce spuneți, vedeți că vă atrageți spusele. Și general avem așa un nu un nasture, iubire, avem iubire, aveți pe masă numai cărți de iubire. Cu iubire ieșiți din frecvența diavolului, aveți încredere în vocea voastră interioară, cineva vă vorbește în ureche, voi sunteți. Un mesaj plin de iubire care vine repede către voi, sau faceți afirmații pentru iubire, căci vin repede către voi, o inițială D sau o țară și pasărea Phoenix care spune mă transform. O transformare are loc aici. De la bal, nu, invers, de la spital la bal. Înțelegeți? Vă îmbrățișez pe toți, vă salut pe toți și vă doresc să fiți bine. Pe data viitoare, pa, pa!